Emisiune susținută de Alumil, Tradelift by Stanley, Geberit, V-Floor and Decor. Bună dimineața și bine v-am găsit! Sunt Alexandra Conea, iar astăzi la Casa Magazin vă aducem în prim plan materiale inovatoare care ne ajută să obținem construcții mai sustenabile. De asemenea, vom vorbi și despre shōgetsu ikebana, arta japoneză care are în centru florile. Despre toate acestea vorbim mai pe larg în emisiune. Până atunci, haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi la Casa Magazin: construcții, izolații sustenabile din celuloză, amenajare cu aer interbelic și funcții contemporane. Ce au în comun industria home and deco și fotbalul? De la primul rezervor WC din lemn și plumb la tehnologia Turbo Flash. Micul Mic Paris, așa și-a denumit Dana Marin ultimul proiect de amenajare. Este vorba despre un apartament de 2 camere, situat într-un imobil de peste 100 de ani, a cărui amenajare a fost o aventură cu suișuri și coborâșuri în istorie. Micul Paris evocă farmecul bucureștean din perioada interbelică și are un sens nou în cadrul amenajării unui apartament realizat de către designerul Dana Marin. Acest spațiu de 50 de metri pătrați ne poartă într-o călătorie prin stilul sofisticat al Parisului de pe malurile Senei, adus în contemporan. Apartamentul a fost amenajat într-un stil franțuzesc, adus în contemporan, presărat de elemente vintage, cum ar fi corpurile de iluminat, iar paleta cromatică conține culori neutre, calde, cum ar fi un grej suav, un alb porțelanat, lemn antichizat, cald, presărat cu accente aurii și albastru-gri. Cu o structură circulară și detalii arhitecturale unice, cum ar fi holul atipic și camerele cu forme inedite, apartamentul reflectă perfect legătura dintre trecut și prezent. Living-ul a fost gândit pe lângă o cameră de zi și de relaxare, de întâmpinat oaspeții prin canapeaua și masa extensibilă, iar acestuia am adăugat încă 2 funcționalități, zona de bibliotecă și zona de birou la fereastră. Locuința compusă dintr-un living, un dormitor și o bucătărie de doar 5 metri pătrați a fost reimaginată pentru a optimiza spațiul și a crea o atmosferă primitoare. Biroul integrat în bibliotecă a fost un mare plus pentru cei 17 metri pătrați ai întregii camere, iar corpurile de iluminat au fost gândite încă de la început să deservească funcționalitățile spațiului. Designul său circular contribuie la un flux fluid între camere, holul central devenind un punct focal care leagă armonios toate zonele locuinței. Deși dimensiunile apartamentului nu sunt generoase, fiecare colț al său a fost gândit pentru a maximiza utilitatea și confortul. Dacă dormitoarele normale sunt sub formă dreptunghiulară sau pătrată, în cazul Micului Mic Paris, fiind un apartament interbelic, am avut un dormitor sub formă de trapez, cu unghiuri obtuze și ascuțite, foarte problematic de mobilat. A fost nevoie să încadrăm aici un pat matrimonial, precum și cât mai mult loc de depozitare. Bucătăria de doar 5 metri pătrați este un exemplu de eficiență și design inteligent și a fost spațiul cel mai dificil de amenajat pentru că nu avea niciun unghi drept. Mobilierul ales este compact și electrocasnicele integrate într-o notă retro cu accente aurii reușesc să mențină un aspect curat și ordonat, fără a sacrifica funcționalitatea. Baia este o oază de relaxare, mai ales prin tapetul cu accente feminine, iar sanitarele sunt într-un auriu satinat, ce completează accentele întregii amenajări. Mi-am dorit foarte mult să aduc o notă retro a Bucureștiului de altă dată și am realizat pe comandă întrerupătoarele ceramice, care sunt foarte de efect.
În acest proiect, accentele Art Deco joacă un rol esențial. Corpurile de iluminat vintage, cu forme geometrice delicate, profilele decorative rafinate și accesoriile metalice, inclusiv mânerele de uși și sertare, amintesc de glamourul și opulența anilor 20, dar sunt integrate subtil în estetica contemporană. Față de apartamentele noi, cele interbelice beneficiază de vestibul, hall, nișe și de barale. Astfel am putut crea la intrarea în apartament o zonă primitoare printr-un tapet statement care te transpune de cum intri în povestea respectivă a apartamentului. Fie că este vorba de lustre cu detalii metalice vintage sau de oglinzi cu rame aurii sofisticate, aceste accente dau un aer rafinat și aduc aminte de perioada interbelică. Aceste detalii nu sunt doar estetice, ci și funcționale, contribuind la organizarea eficientă a spațiului și la o iluminare optimă, ceea ce este esențial într-o locuință de dimensiuni reduse. Cu o tradiție de peste 150 de ani, un lider global a reușit să transforme băile moderne prin tehnologie avansată și design rafinat. Sistemele sale promit performanță superioară și fiabilitate. Liderul european în domeniul produselor sanitare a sărbătorit recent impresionanta aniversare de 150 de ani de existență. Compania s-a născut în 1874 ca un mic magazin și atelier de instalații pe malul lacului Zürich, în Elveția, iar astăzi este cel mai important jucător din industrie la nivel european, cu prezență globală. De la o mică afacere de familie, astăzi Geberit operează ca grup la nivel global, cu prezența în peste 50 de țări prin organizații proprii, având 26 de fabrici, iar vânzările nete în 2023 s-au cifrat la 3,1 miliarde de franci elvețieni. Sediul a rămas tot în Elveția, tot pe malul lacului Zürich, unele lucruri nu se schimbă. Inovația este una dintre pietrele de temelii ale succesului companiei. De la primul rezervor WC din lemn și plumb, Phoenix, produs în 1905, brandul a fost pionier în introducerea rezervorului din plastic în 1952, schimbând astfel piața instalațiilor sanitare. De asemenea, în 1964, compania a revoluționat băile prin introducerea rezervorului îngropat, o soluție care a permis optimizarea spațiului și esteticii în locuințele moderne. Apoi mai vorbim de fiabilitate și precizie. Sigur că este recunoscută rigoarea elvețiană când vine vorba de tehnologie. Dar nu în ultimul rând designul funcțional, sub motul Design Meets Function. Începând cu 2015, oferă și obiecte ceramice și mobilierul din fața peretelui, în completarea tehnologiei din spatele peretelui. Așadar, astăzi putem oferi o baie completă. Compania este cunoscută pentru vasele WC cu funcție de bideu, adică un vas WC convențional plus funcția de spălare a bideului, integrate într-un singur produs. Cel mai important produs al brandului, WC System, oferă o serie de avantaje semnificative, cum ar fi tehnologia inovatoare de spălare Turbo Flush, extrem de silențioasă și precisă, bazată pe geometria asimetrică interioară a vasului ceramic, cu design fără ramă de spălare, deci foarte igienic. Ca și caracteristici unice ale sistemului aș enumera: instalarea sistemului este cu 40% mai rapidă decât la vasele WC ceramice și rezervoarele încastrate convenționale. Prin optimizarea hidraulicii și geometriei de spălare, performanța de spălare a sistemului este de până la 10 ori mai bună decât standardul. Performanța de spălare a acestui sistem a fost demonstrată într-un mod impresionant. Conform normelor europene, un sistem WC trebuie să fie capabil să evacueze 50 de bile de test. Compania a ridicat acest standard, testând sistemul său cu 500 de bile. Pentru a demonstra acest lucru, avem aceste bile albastre. Norma europeană prevede ca un sistem WC să realizeze spălarea a 50 de astfel de bile, iar noi vom testa sistemul WC Geberit cu 500 de bile, astfel încât să avem o performanță de spălare de 10 ori mai bună. Acest sistem este conceput pentru a asigura suprafețe ușor de curățat, silențiozitate crescută, iar designul este orientat atât pentru funcționalitate cât și spre estetică. De asemenea, compania oferă o gamă largă de garanții. În cadrul garanțiilor speciale aș aminti 50 de ani disponibilitate a pieselor de schimb din momentul în care un model de rezervor încastrat iese din procesul de fabricație. Campania Garanție pe viață pentru produsele ceramice după înregistrarea clientului final pe site-ul nostru. Și
și campania 6 luni drept de retur, valabil pentru modelul de vas WC prezentat, în caz de nemulțumire față de performanța de spălare a setului. Această abordare riguroasă a testării și optimizării tehnologiei confirmă din nou poziția companiei ca lider european de necontestat în domeniul sanitar. Cu o istorie de 150 de ani în spate și o serie de soluții inovatoare, inclusiv sistemele WC de înaltă performanță, brandul continuă să redefinească standardele industriei sanitare, menținând în același timp o legătură strânsă cu rădăcinile sale elvețiene. Astăzi la Casa Magazin. Ce au în comun industria home and deco și fotbalul? Construcții, izolații sustenabile din celuloză. Ce legătură este între un fotbalist de Liga Campionilor și designul de interior? Îl lăsăm pe Sepsi Laszlo să ne spună chiar el. Laszlo Sepsi este un nume bine cunoscut în fotbalul românesc, dar și în cel internațional. L-am descoperit pe fostul fundaș stânga, care a jucat pentru echipe precum Poli Timișoara, CFR Cluj și echipa națională a României, printre expozanții Bifesim din acest an. Acesta a decis să facă o tranziție curajoasă și inspirată după retragerea din activitatea sportivă. Sepsi și-a folosit energia și ambiția pentru a dezvolta o carieră în domeniul antreprenoriatului. Un fost fotbalist care încearcă să facă ceva după cariera de sportiv. Da, am venit la Bifesim, avem o companie care oferă produse de amenajări interioare, pardoseli, uși, riflaje, ancadramente și așa mai departe. După o carieră de succes în fotbal care l-a purtat prin România și străinătate, Sepsi a simțit nevoia unei schimbări. Timpul petrecut în lumea sportului l-a format în ceea ce privește disciplina, perseverența și lucrul în echipă, toate calități pe care le-a adus în noua sa carieră. După sport, primul pas în afacere a fost cu compania mea de dezvoltare imobiliară în Târgu Mureș. Avem câteva proiecte de rezidențiale și de acolo următorul pas a fost să încercăm să oferim clienților noștri și partea de amenajare interioară și atunci am început cu această afacere cu pardoseli, cu uși, cu cornișe, cu tot felul de obiecte care aduc un plus valoare apartamentelor. În 2019, Sepsi a fondat un business axat pe furnizarea și montarea de pardoseli din lemn de calitate. Compania s-a concentrat pe oferirea de soluții personalizate pentru clienți, devenind rapid un nume de referință în domeniul amenajărilor interioare. Este o trecere grea, pentru că pe durata carierei este foarte greu să te poți concentra pe alte chestii, să înveți lucruri noi. Dar, în schimb, vine și acest moment în viața unui sportiv când se termină cariera și atunci ești nevoit să-ți găsești un alt rost în viață. Eu am avut câteva investiții imobiliare deja în perioada în care încă eram sportiv și de acolo am continuat, să zic așa, am continuat și am dezvoltat pas cu pas, am mărit capacitatea, am făcut alte construcții care în ultimii 5 ani am ajuns la un nivel destul de bun, zic eu, și n-a fost ușor, dar la fel ca și în sport, dacă ești serios și muncești, poți să realizezi lucruri frumoase. Compania oferă o gamă largă de servicii în domeniul pardoselilor, inclusiv consultanță, furnizare și montaj de parchet din lemn masiv, stratificat și laminat. Produsul nostru principal este parchetul din lemn stratificat, un parchet de calitate superioară. Asta ne dorim să fim o companie și în amenajările interioare, o companie pentru partea premium, de produse premium. Avem un parchet stratificat, configurabil în mai multe culori, mai multe finisaje, mai multe grosimi, mai multe lățimi. Proiectele sale se concentrează pe crearea de locuințe moderne, eficiente din punct de vedere energetic și adaptate cerințelor actuale ale pieței. În momentul de față, compania este din Târgu Mureș, pe raza orașului Târgu Mureș și prin împrejurimi avem mai multe proiecte rezidențiale. În general avem construcții premium, să zic așa, și vrem să facem cartiere rezidențiale moderne și cu lucruri de calitate. Cu ambiția și determinarea pe care le-a arătat pe teren, Sepsi continuă să construiască o moștenire solidă în comunitatea din care face parte. Într-un interviu recent, fostul fotbalist a declarat că dorința sa este de a contribui la dezvoltarea urbană a orașului și de a crea spații de locuit de înaltă calitate care să îmbunătățească stilul de viață al locuitorilor.
Datorită capacității sale de a regla umiditatea și de a reduce riscurile de apariție a mucegaiului, izolația cu celuloză devine o alegere tot mai populară pentru cei care doresc construcții sustenabile și verzi. Izolațiile cu celuloză au câștigat popularitate în construcții datorită performanțelor energetice ridicate și caracterului ecologic. Acest material izolant, obținut din hârtie reciclată, de obicei ziare, reprezintă o soluție de izolare termică și fonică durabilă și eficientă. Izolația cu fibră de celuloză este un material relativ nou folosit în România. Unul dintre marile avantaje pe viitor este faptul că este un produs ecologic. Este un produs ecologic făcut din hârtie reciclată. Bineînțeles, contează și foarte mult și calitatea hârtiei, cu amprentă de carbon aproape zero. Doi la mână, este un material termoizolant cu coeficient foarte bun de termoizolație, care nu se vede neapărat pe hârtie, dar se vede foarte, foarte mult în practică. Fibra de celuloză este un material natural derivat din plante cu următoarele proprietăți remarcabile. Izolație termică excelentă, deoarece celuloza are o conductivitate termică scăzută, ceea ce o face un material eficient în reducerea transferului de căldură. Am avut case, de exemplu, la care am schimbat cu termoizolația cu vată bazaltică în termoizolație cu fibră de celuloză și diferența a fost de 5 până la 6, chiar și 7 grade la interior. Acest material absorbe sunetele, oferind o izolare fonică eficientă. Una dintre caracteristicile cele mai apreciate ale fibrei de celuloză este capacitatea sa de a absorbi și elibera umiditatea fără a-și pierde proprietățile izolatoare. Tratată cu săruri de bor, adică borax, devine rezistentă la foc. Aceasta acționează ca un inhibator de flacără, împiedicând răspândirea rapidă a incendiilor. Fiind un produs ecologic, nici măcar nu este iritantă. Din punctul ăsta de vedere este și mult mai sănătoasă. Câștigăm la partea de punere în practică. O casă care în mod normal ar dura 3 sau 4 zile cu vată bazaltică, la noi durează maxim 2 zile. Izolațiile cu celuloză sub presiune sau suflate reprezintă o tehnică eficientă de aplicare a fibrei de celuloză în spațiile dintre pereți, tavane sau poduri. Această metodă permite distribuirea uniformă a materialului, eliminând golurile și asigurând o izolare completă a clădirii. Fibra de celuloză se poate monta în două moduri. Fie pompare la liber, adică cum vine pe furtun și cum se așează în mod natural din cauza presiunii pe care vine pe furtun, sau într-un spațiu închis, cum vedeți și în montaj, sub presiune. Sub presiune putem să garantăm o ignifugare mult mai bună, pentru că se elimină o parte din bulele de aer care ar fi în mod normal și atunci, în cazul unui incendiu, nu are efectiv ce să întrețină flacăra, nu sunt acele bule de aer cu oxigenul aferent. Doi la mână, putem să ajungem la o termoizolare mult mai bună, cu o grosime mai mică. Instalarea izolației cu celuloză sub presiune implică folosirea unor echipamente specializate care suflă fibrele de celuloză sub presiune în cavitățile clădirii. Pașii de aplicare sunt destul de simpli. Aceasta fiind o casă unde termoizolația se face între grinzi și pe partea superioară avem scândura deja pusă. Noi venim cu o folie barieră de vapor și aici calitatea foliei barieră de vapor este foarte importantă în protejarea materialului termoizolant, indiferent de materialul termoizolant care îl folosiți. După capsarea foliei barieră de vapor, aceasta se tanșeizează, se pătrunde cu un furtun prin care se face suflarea sub presiune. După suflarea sub presiune, găurile sau spațiile rezultate se tanșeizează cu un scos special de tanșeizare cu plasă de polimer. Comparativ cu alte metode de izolare, celuloza suflată sau injectată sub presiune poate fi aplicată rapid și eficient, reducând timpii de execuție și costurile asociate. Materialul termoizolant de fibră de celuloză se pretează pentru foarte, foarte multe tipuri de case. Se poate merge și pe case tip A, case pe structură de lemn, tip cabane, case pe structuri metalice, case normale. Am avut și cazuri în care am făcut izolarea plăcii de beton care era deasupra, inclusiv pentru blocuri cu zone de mansarde. Această metodă poate fi folosită atât pentru clădiri noi, cât și pentru renovări. Celuloza sub presiune este potrivită pentru pereți, tavane, poduri sau orice alte cavități ce necesită izolare. Această tehnologie se aliniază cu tendințele actuale către construcții durabile și eficiente energetic, oferind atât economii pe termen lung, cât și un impact redus asupra mediului. Pe 9 octombrie, Casa Magazin vă invită la un eveniment care explorează relația profundă dintre arhitectură și felul în care aceasta ne modelează existența. De la spațiile interioare până la peisajele urbane, structurile construite afectează felul în care trăim, interacționăm și ne raportăm la lumea din jur.
condiționarea existenței sau cum ne creăm propriul mediu de stres. Aceasta este tema inedită a unui eveniment conceput de Phenomena Laboratory, o organizație de design arhitectural din capitală în parteneriat cu emisiunea Casa Magazin. Începând cu 9 octombrie, timp de o săptămână prin intermediul unei expoziții eveniment la sediul Phenomena Laboratory, vom explora modul în care cei mai mulți dintre noi ne transformăm casele în temple ale obiectelor, iar asta ne afectează pe noi și pe cei din jur. Te-ai gândit vreodată că, în loc să construim spații pentru nevoile noastre reale, ajungem să ne organizăm viața în jurul obiectelor? Asta poate crea mai mult stres decât confort. Dacă vrei să afli cum să-ți construiești o casă care chiar să te facă fericit și să nu fie doar o galerie de obiecte frumoase, acest eveniment este pentru tine. Vino să descoperi cum să-ți transformi spațiul de locuit într-un loc care să reflecte cine ești cu adevărat, nu doar ce ai. Sâmbătă viitoare la Casa Magazin discutăm despre provocări în designul de interior. Știați că 80% din blocurile din România au fost construite înainte de 1989, iar reamenajarea apartamentelor comuniste este o provocare pentru designeri? În ediția de sâmbătă viitoare vedem cum a rezolvat această provocare arhitectul Mihaela Cetenaș. Și tot atunci descoperim soluții inovatoare pentru spații mici, mobilier versatil, dar și metode antiumezeală pentru monumente istorice și clădiri vechi. Toate acestea sâmbătă 12 octombrie de la ora 9:30. Ne vedem la Casa Magazin pentru o porție de inspirație. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați rămas alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe rețelele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbătă viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Alumil, Tradelift by Stanley, Geberit, V-Floor & Decor.